Măi, oameni buni, nici nu știu cum să vă explic, ce să vă spun, dar am descoperit o chestie care îmi dă fiori. De ce zic asta? Pentru că, uitați-vă voi aici, stâlpi de gard care am avut puși din coace de gard. Ia uitați aici. Aici avem o grămăjoară de stâlpi care i-aveam pus aici undeva unde se copăceiește așa. Avem un gard de limitator pentru un scop personal. Dar uitați, aici am avut o grămadă de stâlpișori care parte dintre ei sunt aici, 4. Și uitați-vă voi aici, porumbul ăsta tot culcat la pământ, porumbul aici culcat la pământ și din coace de gard, stâlpii mei din grădină. Ia uitați cum sunt puși aici, cum sunt trântiți aici, 3 aici sub gard și unul acolo. Ce vă spune vouă asta? Mie îmi spune multe. Aici a fost o mică tornadă. Chiar mă ia groaza, uitați-vă voi, la 20 de metri maxim e casa. Nici nu vreau să-mi imaginez dacă fenomenul ăsta se producea un pic mai încolo. Cred că îmi chelea casa. Era descoperit acum. Dacă, oameni buni, dacă au avut atâta forță, uitați, aici am un gard de 1,20. Gard? Nu ziceți că a venit cineva, nu. Gardul e în prelungire. Gardul are... E închis total, ca să zic așa. Și stâlpii sunt... Doamne ferește, mă ia groază. Ia uitați-vă voi aici cum strântiți doar așa într-un soi de pâlni. Aici a fost tromba. La bază, aici a fost tromba, exact în grădină la mine. Ia uitați, stâlpișor aici, mărul ăsta cred că a ajutat, cumva o salvat într-un fel sau altul, dar culmea că nu-i rupt. Mai am 4 stâlpi acolo și stâlpi ăștia la alți. Băi, fraților, un stâlp de ăsta, cum a plouat, are aproape de 5 kg. Asta, aproape de 5 kg, cred că are, ud. Ia uitați-vă, aici după gard, nu a venit nimeni să-mi fure mie putregaiurile astea, dar uitați-vă aici cum e culcat porumbul la pământ. Dar nu, băi, nu înțelegeam, m-am apucat de treabă și am văzut că au fost sculcați așa la pământ, mai iarba mai mare, am observat și până să ajung acasă, am văzut prin câmp. Aici când am ajuns am văzut ceva diferit, dar am calculat că poate că o protejat gardul, că am gărduțul ăla făcut acolo așa, zic că o fi protejat ăla de vânt, dar am zis că e un vânt, a fost o vijelie ceva. Oameni buni, aici e cu totul altceva. Ia uitați-vă voi, porumbul ăsta culcat la pământ. Stâlpii dincolo, chiar n-am văzut în viața mea așa ceva și chiar în grădină la mine. Doamne ferește, dacă fenomenul ăsta se produce un pic mai în jos, mai la vale, căsuța mea cred că era descoperit acum. Doamne ferește, ia uitați. O grămadă de treabă am pe aici. Cu o beată motocoasă eu trebuie să cosesc aproape 2000 de metri pătrați. Am cosit un pic din trandafiri. Mai am. Încep să obosesc, e multă muncă. Să-mi trebuiască o cositoare de aia tip cărucior, că cu trimărul e foarte greu de făcut față la tot ce am aici. Dar nu îmi vine să cred așa ceva, un fenomen natural
Bine, asta e jucărie față de ceea ce se întâmplă cu în lume, cu uragane, cu tornade, cu toate alea. Aici s-a format tromba, aici exact în zona asta. Dumnezeu știe cam acolo unde e porumbul, s-a format tromba. Aici, Doamne ferește, mi-a luat lemnele pe sus și le-a trecut gardul, frate. Dar nu a afectat. Nu a afectat, o căzut niște pruni de prin copacii ăștia. Exact în locul ăsta s-a format tromba. Aici, exact în grădină. Aici s-a format tromba. Au luat lemnele de aici, așa, stâlpii. Și uitați că nu, Doamne ferește, nu fac scenarii, că nu... N-are rost. N-aș putea. Nu mi-aș permite aici. Are porumb un prieten de-a meu. Liviu. Băi, frate, așa ceva n-am văzut. Ia uitați cum e culcat. Cum e culcat porumbul aici. Cum e îndoit și e culcat. Mă uitam și eu, zic, și Doamne iartă-mă, ceva. Nu e regulă. Mă uitam la gard. Mă uitam la stâlpii de la gard, văd dacă nu ruginesc. Cam aici niște iarbă care nu-mi prea place nimeni, mă depăși situația și am zis să mă uit o leacă să văd dacă nu ruginesc și dacă nu impactează cu vegetația asta să distrugă gardul. Și când mă uit, a rămas blocat. Uite asta ce am văzut. Ce am putut să văd eu după gard? Ia, patru stâlpi din grădină. Eu plimbat, mi-au luat pe sus din grămadă de acolo și au trecut gardul. Doamne ferește! Băi, frate! A fost azi noapte o vijelie, dar nu mi-a rupt altceva, nu mi-a rupt copaci, nu mi-a rupt nimic. Aici, în zona asta, s-a format tot tromba. Și-a mutat frumos din grădină la mine, în porumbul lui Liviu. Vai de capul meu! Păi, nu-mi vine să cred! Extraordinar. Am rămas șocat. Am văzut eu câte ceva fenomene pe aici la noi, dar chestia asta n-am văzut-o niciodată, oameni buni. Dovadă mai clară ca asta, că aici a fost o tornadă, nu există. Păi, nu poți, omule, nu poți lua stâlpul ăla cu... Hai de cap, mă, ce forță! Dar ce forță a fost aici de-o luat, mi-a luat... Dacă era pâlnea mai mare, stâlpii ăștia îi putea învârti roată în farma toți pereții pe aici. Ce niște aici se putea întâmpla? A fost aici locul, s-a format aici în locul ăsta. Eu rotit, o salta frumos pe sus. Tot am venit să-și râd, mă și-a groază. Și mi-a trântit aici. Ei, așa ceva n-am crezut că o să văd eu viața asta. Deși niște stâlpi, am zis, au vreo 5, totuși vreo 5 kg. Acoperișul nu m-a afectat destul de serios, cred că. Da, incredibil, dar adevărat. S-a schimbat natura, s-a schimbat totul, după secetă, ia că vin nenorociri de astea. De aici am cosit săptămâna trecută, cred că cealaltă săptămână, dar nu mai cosesc anul ăsta. Nu mai pot. Deja mă exasperează. Deși eu fost secete, asta e la a treia coasă. Și până la toamnă cred că am pe a patra, da. Trebuie să-mi iau un cărucior de la de cosit, că nu mai ține. Da, oameni buni, ia uitați aici, încă o dată, în grădină la mine o tornadă. N-am crezut ca să văd și pe asta, dar uite. Uite că am văzut-o. M-am văzut-o și pe asta. Câtă forță. Deși sunt niște stâlpișori la prima vedere, deci că nu e mare lucru, ba, e mare. Dacă tromba era mai largă, forța era și mai mare și impactul asupra căsuții mele era unul devastator. Să-i mulțumim lui Dumnezeu că am scăpat. Doar cu atâta. Și că nu o să mai vină și altele mai urâte, eu știu. Dumnezeu știe.